Relația mea cu el a fost de un an, până să vorbim să mă mut cu el, să plec din țară, în Polonia. Mi se părea că semăna destul de bine cu mine, eram veseli amândoi, dar în același timp aveam și partea aia de responsabilitate, ca și job, de seriozitate și ca școală eram la același nivel și, nu știu, cumva au venit foarte... Am zis așa că poate pe parte de intuiție sau nu știu dacă aș numi-o neapărat intuiție, ca și cum, măi, parcă am fost oarbă, parcă nu mi-am dat seama de lucruri. Eu n-am avut experiențe faine nici în alte relații, cu toate că nu au fost cu violență și așa celelalte, dar nu au fost ok oricum. Și în prima săptămână totul fusese bine, numai într-o seară ne-am dus să ne întâlnim cu niște prieteni de-ai lui și acolo au început să se certe cu mine. Și la un moment dat m-au scos afară și ne certam, o dat cu pumnul în perete și am plecat amândoi spre casă și apoi acolo au fost cu de toate. Lovituri, strâns de gât, scuipat, aruncat cu obiecte prin casă, sticle. Eu nu apucasem să-mi desfac toate bagajele, arunca efectiv cu valiza mine. Și atunci m-am gândit să fug. Aveam geaca pe mine, dar eu plecasem fără nimic, fără telefon, fără nimic. Și atunci am zis, păi cum să fac să fug așa, că n-am cum. E noapte acum, unde mă duc, ce fac? Și am stat așa o vreme în scară și îmi spusese că aveam balcon comun cu ceilalți vecini și la un moment dat ne certam efectiv și pe balcon și mi-a spus că dacă vrea el mă aruncă acum de la balcon. Nu. Și că să zic mersi că mă bate numai un pic. Și că dacă vrea el acum mă aruncă și gata. Nu. Eram speriată, dar eram mai mult șocată decât eram speriată, cred. Și m-am întors acolo și el a luat-o iar cu chestia aia, că nu știu ce, că erau chestii care se tot repetau cu băieții ăia, cu prietenii lui și cum îl părăsesc eu pe el pentru toată lumea. Că dacă nu îl părăsesc pentru unul din prietenii lui, sigur îl părăsesc pentru un mexican și dacă nu pentru un mexican, atunci sigur mă împac cu fostul meu iubit și tot așa. Era cumva chestia asta că el ar putea să-mi facă mie mult mai mult rău decât îmi face. Și la un moment dat, i-am dat și eu. Am avut așa un moment în care mi s-a mai iluminat un pic mintea și am zis, clar, de aici trebuie să scap cumva. Și am dat și eu 2 palme așa, ca lumea. Și el a intrat în chestia asta, parcă era la nebun, la spectacol cu nebuni, că a început să spună că nu e bine, ce fac? Dar la un moment dat a spus că nu se poate abține, că n-ar trebui să dau acum în tine, dar uite, ok, pentru fiecare lovitură pe care ți-o dau ție, îmi dau și mie una. Și a început să se dea cu capul de dulapuri și se dădea cu capul de dulapuri, nu. Și atunci am avut norocul că m-a șters așa, că o vrut să mă lovească cu piciorul în cap și m-a șters așa un pic, am simțit un pic păpucul. Și avea treceri de-astea, când avea momentele astea maxime de furie, era transfigurat la față, parcă era un taur de ăla care vede roșu în fața ochilor. Și după aia s-a pus în genunchi și a început să plângă, că el nu mai face. Și la un moment dat nu mi-a mai fost frică deloc. La un moment dat am zis, nu, asta e, ne batem acum aici, mă bat și tu, te bat și eu, dar eu nu mai stau așa. Și când a văzut că nu ține nici cu plânsete, nici cu rugăminți, o zis că se aruncă de la balcon. Și chiar o trecut balustrada. Mă arunc de la balcon! Și la un moment dat, într-un târziu, s-o liniștit, am reușit să dormim un pic. Numai dimineața au luat-o din nou. Că du-te acum, pleacă, fă-ți bagajele și pleacă dacă vrei. Am început să mă îmbrac, îi spuneam că rezolvăm, că de ce pleci? Și am avut norocul că am zis că mă duc să fumez o țigară și am profitat când s-a dus la baie și am fugit. Și am întrebat oamenii pe stradă de o secție de poliție, nu, acum
toți uitau ciudat la mine, că și eu m-aș fi uitat ciudat la o fată care era cu jumătate de față vânătă și cu așa. Aveam căciulă și mi-am pus căciula și mi-am tras părul așa, că aveam lovituri la tâmplă și la ochi destul de rău. No, și am stat o săptămână la niște prieteni de-ai lui și după aia am plecat în România. Și o lună de zile mi-a fost și frică să ies pe stradă singură. Și după aia am început să mă întreb. Am zis, nu e ok. Ceva nu e în regulă nici cu mine din moment ce se întâmplă lucruri de genul ăsta. Și am început să citesc, am făcut terapie, m-am dus la seminarii, am făcut toate lucrurile astea ca să înțeleg ce-i cu el. Și din câte am citit și am auzit la un seminar, cel mai probabil avea o formă de borderline. Dar și ce-i cu mine? Pentru că am zis, ok, nu e în regulă, n-am avut nici înainte, nu s-a putut, nu a fost și acum uite unde s-a ajuns cumva, nu e ok. Și cred că motivul cel mai mare pentru care nu mi-au mers celelalte relații a fost că cumva, cred că inconștient, căutam și eu așa cumva oameni mai misterioși, mai indisponibili emoțional. Și țin minte că când am fost mică, am stat mai mult singură. Niciunul dintre părinții mei nu a fost prea disponibil. Mama lucra foarte mult, taică-miu s-a ocupat de... Eu când am fost mică am fost foarte bolnavă ca bebeluș. Și la un moment dat taică-miu nu mai făcut față și nu s-a mai îngrijit de mine. Și când am avut 10 ani au divorțat, numai că am stat în aceeași casă încă 2 ani. Și taică-miu a avut depresii, la un moment dat nu mai vorbea deloc cu noi, stătea la etaj și noi stăteam jos la parter și era tot timpul așa supărat și nu ieșea din cameră. Și după 2 ani m-am mutat cu maică-mea și cu sora mea în alt oraș și de atunci nu prea n-am mai văzut. Nu-mi pare rău de ce s-a întâmplat. Mai mult îmi pare rău că o trebuie să se ajungă aici ca eu să încep să văd, să înțeleg niște lucruri și să încep să lucrez cu mine. Și am observat că foarte mult se pune accentul pe... Și sunt lucruri care nu mi se pare ok, că cumva bărbații sunt considerați agresori și femeile, în general, sunt văzute ca victime și nu li se duce în atenție treaba asta că fiecare are responsabilitate pentru ce i s-a întâmplat. Și că de multe ori și noi avem comportamente care, să zicem că nu sunt în regulă. Și eu înainte aveam accese de furie, făceam lucruri care puteau să fie considerate ca un abuz emoțional. Și așa mai departe. Și mi se pare că lucrurile astea sunt foarte mult date sub preș. Și nu cred că oamenii ăștia ar trebui să facă pușcărie. Mie mi se pare că nu e o idee bună. O idee mult mai bună ar fi ca ei cumva să facă un fel de, nu știu, să intre într-un fel de program așa, dar foarte intens, în care să zicem că, bine, ok, renunțăm la pușcărie, dar să fie niște instituții în care trebuiască să stea, dar în timpul ăsta să facă terapie. Eu nu cred că pușcăria agravează lucrurile. Eu de-abia acum, de câteva luni, pot să zic că funcționează lucrurile. Eu nu eram așa acum 2 ani. Am mai multă răbdare. Sunt mult mai atentă la lucrurile din jurul meu, la ce îmi spun oamenii, la interacțiunea cu oamenii. Și aș putea să spun că de-abia acum, de câteva luni, am o relație în care mă simt în siguranță, mă simt bine și în care pentru prima dată am ales altfel decât până acum.